cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. Bună dimineața, oameni buni, cafeaua de dimineață din nou alături de dumneavoastră. Astăzi vreau să discutăm un pic, să cam ajuns la capătul răbdărilor, răbdării la român, ceea ce este echivalent câteodată cu explozia mămăligii, dar de data asta se pare că lucrurile ajung la os și nu se mai poate. Deci, există de la nivel național o politică de prosteală a românilor, începând cu România educată și până la ce vreți dumneavoastră, o prosteală a românilor care este prezentă și în Neamț, la fel ca și aiurea, pretutindeni, unde trăiesc români care mai țin legătură cu țara. Ne prostesc pe față, fără niciun fel de jenă, fără niciun fel de rușine, fără niciun fel de remușcare. N-au nici o problemă. Ne prostesc pe față. De ce spun asta? Pentru că noi, în momentul ăsta, suntem conduși de un guvern, încă suntem conduși de guvernul ăsta, o să vină probabil, dacă o să mai vină altul, format din PSD, Partidul Social Democrat, PNL, Partidul Național Liberal și UDMR. Aceste trei partide coabitează la guvernare fără probleme. Deci, se duc, intră în ședințe de guvern, împart funcții, împart cașcavalul bugetar, împart tot ce doriți, creează posturi pentru acoliții politici, își văd de ale lor. Asta este la nivelul de conducere. După care, în jos, băieții și-o trag la gioale. Dar sus se înțeleg. Și noi asistăm la un teatru absurd în care astăzi vedem un comunicat pe plan național că guvernul României a făcut și adres, după care în plan local vedem cum și-o trag, cum știu ei mai bine, unii altora. Vreți exemple? Avem o groază de exemple. Aseară târziu am primit un comunicat, unul din primele comunicate care îndeamnă la, ridică o problemă gravă și îndeamnă la discuții, de la PNL, care spune: dezastru administrației PSD, Neamțul din nou în topul rușinii naționale la capitolul sănătate. Și ne arată comunicatul, o hartă, cred că putem să o și dăm și noi, Bogdan, dacă... O hartă în care se prezintă rata mortalității infantile în România. Și cele trei județe cu roșu, care se văd acolo, au o rata mortalității peste media națională. Neamțul este acolo, în frunte, ca să spunem așa, cu o rată extrem de mare a mortalității naționale, 8,2 la 1000 de copii născuți vii. Un procent uriaș pentru timpurile noastre. Nici nu mai avem ce discuta foarte mult în condițiile în care, dacă s-ar fi făcut și un procent cu mamele care au probleme după ce nasc, cred că tot am fi într-un top național al unor asemenea lucruri. Deci este clar. PNL-ul a identificat o problemă extrem de gravă care ne afectează pe toți, care provoacă tragedii și ne spune: este dezastru făcut de PSD. Așa o fi. Eu n-am nicio problemă. După care ne spune că PSD-ul ruinează județul Neam și distruge sistematic sistemul de sănătate și se merge spre incendiul de la ATI,
spre alte lucruri și se ajunge de la această problemă extrem de gravă la un gard. Un gard pe care îl construiește Consiliul Județean. Dacă îmi scot pălăria în fața problemei puse în discuție, finalul cu gardul arată exact cum se discută lucrurile în județ și în țară, nu în guvern. În guvern, pupat Piața Independenței. Guvernul este așa, o fel de chestie progresistă, LGBTistă, nu știu cum să-i mai spun, în care toată lumea se pupă pe unde apucă, cum apucă, se mângâie, se bucură. Sunt, ca să spunem așa, extrem de drăguți și permisivi unii cu alții, în guvern. Bun. Trecem peste acest comunicat care, încă o dată spun, ridică o problemă extrem de gravă, care ar necesita discuții la nivel politic, la nivel administrativ și la nivel medical. Aș fi foarte curios să văd Colegiul Medicilor din Neamț, care are o atitudine într-o problemă atât de gravă. Apropo, n-am văzut Colegiul Medicilor să aibă o atitudine apropo de cele două secții, care nu deci oncologia de lucrările de la ambulatoriu de specialitate, policlinică, oprite, care creează probleme extrem de grave în activitatea din spital. Poate Colegiul Medicilor se trezește din hibernare și are o atitudine inclusiv la aceasta cu mortalitatea infantilă. Alt exemplu, ca să nu fim de o parte sau de alta, a fost ședință de Consiliu Prefectural în Neamț. Și trei instituții și-au prezentat raportul. În fața cui? În fața prefectului și a șefilor de instituții descentralizate. Și au venit oamenii ăștia și au prezentat un raport. După ce s-a încheiat ședința, cine a prezentat raportul? Cei de la mediu, cei de la Inspectoratul de Stat în Construcții și Jandarmeria Română. Hai să trăim. S-au discutat probleme importante acolo. Din toate problemele discutate, pe blogul prefectului de Neamț apare o postare în care domnia sa spune că din discuțiile purtate și după sesizările pe care le-am primit de la reprezentanții presei, două probleme se dovedesc a fi extrem de importante, de grave la ora actuală în Piatra Neamț. Deci, Colegiul Prefectural, două probleme doar în Piatra Neamț. Ceea ce putem înțelege având în vedere dorințele de candidatura unora sau altora. Sau ordinul de zi pe unitate, toate armele, toate țintele pe Carabelea. Și când spun toate țintele pe Carabelea, nu mă refer doar la PSD. Deci, o problemă foarte gravă, aceea cu Serviciul Public de Colectare a Deșeului în Municipiul de Reședință de Județ cu autorizația de mediu, pe care o știm cu toții de atâția ani, moștenire glorioasă a vechiului regim, tot PNL dachitic. Și mergem la a doua problemă, că aici vroiam să ajung. Vede domnul prefect spune că va solicita un punct de vedere de la aceeași primărie în legătură cu situația alarmantă care se înregistrează pe Bulevardul Traian, acolo unde se implementează proiectul de mobilitate urbană și rețeaua de canalizare a expirat încă din 2013. Și cu toate acestea se toarnă peste ea asfalt înainte de a fi înlocuită. Problemă gravă, nu? Foarte gravă. După care, spune domnul prefect, că va cere un punct de vedere. Ca să ne dăm seama că toate lucrurile astea au fost concertate,
putem merge direct la ședința de Consiliul Local. Sper să ajung să dau drumul exact acolo unde e povestea. La diverse, un consilier local PSD, domnul Minuț, dacă nu mă înșel, ridică o problemă. Aene. Un pic. Domnul Gavrile. Un pic. Și domnul Trofin. Pentru. Deci cu 13 voturi pentru. Imediat ajungem la pasajul respectiv. Și cu 13 voturi pentru și 8 abțineri, proiectul a fost respins. La diverse, dacă este bun. Vă rog, domnul Minuț. Sunt întrebare, domnul primar, legată cumva de proiectul numărul 25, care am văzut că a trecut. Dacă am știut prime pe Bărbatul Traian, în zona băncii comerciale, mereu sunt acele probleme cu țeava de canalizare, care se tot sparge. Dacă ați avut în vedere sau țineți cont de locuirea pe acea zonă a țevii de canalizare, odată cu intervenția care se va face pentru. Deci ați observat exact ce spunea domnul prefect, spune și domnul Minuț în ședință. O îngrijorare firească a unui consilier local. Să vedem ce spune domnul primar. E o întrebare foarte bună, care ar trebui adresată în primul rând celor de la PASER. Dumneavoastră aveți perfectă dreptate. Toate conductele din oraș ar trebui înlocuite, pentru că de 60 de ani avem această rețea, care astăzi, știți bine, nu mai îndeplinește condițiile tehnice pentru a deservi întregul oraș. Și aici nu vorbim doar de rețea de apă și de rețea de canalizare. Vă invit să studiați contractul pe care îl avem cu societatea APASER și veți vedea acolo că APASER are atributul exclusiv de a întreține, deci de a repara, de a face lucrările de reparații. Nu. De a face toate lucrările. Atribut exclusiv. Tot ce ține de rețea de apă este încredințat societății APASER. Numai noi știm cum am găsit soluții pentru a face acest proiect de rețea nouă de apă, deși și aceasta era tot în sarcina APASER. Vă spune ceva POIM? Doar APASER va putea opera, va putea administra. Pe acea zonă și de apă. Noi am ținut cont de tot ce am putut face, omenește posibil în 2 ani. Imaginați-vă că am preluat niște proiecte care nu au luat în calcul modernizarea rețelelor de apă. Deci, asistăm la un dialog în care fiecare spune ceea ce îi convine. Cei de la PSD vin și spun, dom'le, dacă tot reparați, schimbați și conducta. În condițiile în care conducta de apă, care trebuia schimbată printr-un program pe care APASER-ul l-a ratat, deci conducta de apă care trebuia schimbată, se plătește de către primărie, care ratează un alt proiect. Banii aia de pe Angel Salini puteau fi folosiți în altă parte dacă era POIM-ul făcut. Vine primarul și ne spune, domne, în tot orașul este așa, că de 60 de ani nu s-a schimbat nimic. În loc să asistăm la o chestiune constructivă, hai să vedem ce putem face, asistăm doar la contre politice. Prosteală pe față. De data asta, cam are dreptate primarul. De data asta. Unde nu are dreptate primarul? Când s-a făcut proiectul cu înlocuirea conductei de apă, probabil că se știa și de proiectul cu și de situația canalizării. E clar că era imposibil ca primăria să schimbe canalizarea. Dar atunci rămânea în discuție, hai să-i spunem, oportunitatea de a face un proiect în care
subsolul rămâne cu probleme. Lucru pe care l-am spus încă de atunci de când au fost scrise proiectele, de către administrația domnului Chitic, ca să fie foarte clar. Ce vedem noi în oraș acum este o moștenire în mare măsură a administrațiilor trecute. Pentru că cei de acum s-au apucat să construiască totodată, pentru că sunt termene, pe niște proiecte moștenite și ținute în sertar. Bun. Mergem mai departe. Îngrijorarea asta cu privire la o conductă de canalizare, absolut firească îngrijorarea, din partea domnului prefect, cred că ar trebui să fie la fel de... Deci acest tip de îngrijorare ar trebui să fie la fel de mare și când vorbim despre proiectul POIM. Ieri a avut loc o ședință la Consiliul Județean. Și nu dau eu foarte multe amănunte, că o să apară un material pe parcursul zilei de astăzi. În ședința respectivă, deși se știe că poimul este decedat, i s-a făcut coliva, tot, aflăm că se cer niște bani suplimentari pe proiectul respectiv de la Consiliul Județean. Și se spune, domne, cineva a cerut o lămurire, o corecție, știți, și noi trebuie să dăm bani. Nu se spune cine a cerut acea lămurire sau corecție. Nu se spune de ce și în ce stadiu se află programul. Ba mai mult decât atât, s-au făcut și glume prin ședință pe tema asta. Păi acolo nu contează ce se întâmplă. Nu contează că vine o societate și îți cere prin unitatea de implementare a proiectelor, băieții aia care iau banii pe proiecte și care probabil că au o responsabilitate cu privire la POIM. 300 de milioane de lei sau cât or fi acolo, de euro, cât or fi acolo. Și tu vii și ceri banii în plus, când știi că n-ai nicio șansă să mai faci POIM-ul. A, că mergem pe altceva. Nu pot să spun un cuvânt că e format din două bucăți, SIC și TIR, și o să se supere ea de la Transporturile Internaționale Române. Deci, e o prosteală pe față. Și se discută lucrul ăsta în Consiliul Județean, în loc cineva să ia de urechi pe ea și să spună, bă, dar ce faceți voi acolo, bă? Păi nu că știți că noi, că încercăm, că mergem cu subsecretari de stat, cu miniștrii noștri ca să se facă. Dar de ce nu s-a putut face când trebuia? Pentru că APA Serv era o societate aservită politic. Și uite așa ne prostește lumea. Pentru că toată lumea știe că APA Serv era aservită politic și este aservită politic. Au să spuneți că administrativ ține de Consiliul Județean. Păi și Consiliul Județean nu era arsenizat până în măduva oaselor. Și subsolul era arsenizat și aerul de deasupra era arsenizat. Despre ce vorbim aici? Și ne îngrijorăm că unde se face un proiect, domnule, se pune asfalt peste o conductă. Serios? Dar hai să ne îngrijorăm un pic și despre proiectele care nu s-au mai făcut la spital. Ce e cu extinderea OPU, proiect semnat și făcut și finanțat? Ce e cu alte proiecte? Ce se întâmplă cu oncologia? Așteptăm cu nerăbdare opoziția PSD-ului vis-a-vis de aceste aspecte și a Guvernului României prin reprezentantul său în teritoriu. Apropo de chestia de la prefectură, Consiliul Prefectural, sau cum s-o chema el, că tot timpul uit. Sincer, am fost de două ori acolo și este cel mai bun medicament pentru somn dacă te duci acolo. Deci n-ai niciun fel. Eu îi înțeleg pe oamenii aia când se duceau dimineața la 8:30, că majoritatea își țineau capul așa ca să nu adoarmă. Pentru că sunt cele mai plictisitoare chestii care se întâmplă în județ,
De ce? Vin niște oameni, prezintă niște rapoarte, vorbesc ei cu ei acolo, unii nici nu pornesc sunetul, când deranjeze ambiental. Știți că, mai ales când vin cei de la mediu, dacă e sunetul prea, important, prea mare, s-ar putea să te trezească cu o amendă, dată de ei lor. Și nu pornești nici sunetul, să nu audă lumea despre ce se vorbește. Și vine domnul de la jandarmi și povestește cât de buni sunt jandarmii, ce și-au făcut ei treaba. Întrebat la finalul ședinței, domne, dar de ce s-au dus jandarmii să-l păzească pe Arsene la ușă, să facă pe negociatorii? Păi știți că noi avem un obiectiv care nu este Consiliul Județean, este Prefectura. Dar dacă în apropiere se întâmplă ceva, noi mergem să intervenim. Hai serios! Napoleon spunea că în ranița fiecărui soldat este bastonul de mareșal. Ce-o fi în Port Hartul șefului de la jandarmi? Nu cumva ar fi trebuit să fie o cerere de... Știți dumneavoastră ce? O asemenea declarație te descalifică. Pe această logică, jandarmii pot interveni oriunde, chiar dacă nu au contract și nu au motiv. Pentru că acolo nu aveau motiv să intervină. Se duceau niște oameni dintr-o instituție la o altă instituție, care se ascundea în birou. Că domnul Arsene era o instituție. Prin sine, este o instituție. Și totuși s-a purtat acolo și nimeni n-a intervenit să-i spună, domnul șef deja, hai explică-ne și nouă, că suntem aici toți, prefect, oameni, cum s-a întâmplat? Toată lumea știe cum s-a întâmplat. Dar toată lumea bagă capul în pământ și stă cu restul afară, mai ales că acum e soare și cauzează. Adică dă bine. Dau bine razele solare, inclusiv la hemoroizi. Deci, stau și ne prostesc pe față. Greva profesorilor. O, zice, noi la guvern am rezolvat. Nu mai schimbăm guvernul până nu se rezolvă la profesori. Și ne-am împărțit negocierile. Ciolacul cu medicina și PNL-ul cu educația. Înțelegem de ce Ciolacul nu-i cu educația și înțelegem de ce PNL-ul nu-i cu medicina. Nu vreau să intru în amănunte, că ar fi prea haios. Și s-ar putea să-mi scape niște cuvinte nepotrivite. Dar, la sănătate s-a dus domnul Ciolacu și a zis, ce vreți? Puh, de blocare de posturi. Ia Dacia. Ia Dacia. De ce spun ia Dacia? Se făcea pe vremuri reclamă la Dacia. Se lua una bucată femeie din sudul țării, se punea sus pe o capotă, mă rog, și urmea ia Dacia. Acum, deci, ia Dacia. La profesori. Păi, bă, cu profesorii nu poți să-i jignești să le spui ia Dacia. No, te dai greu. Să duce domnul acolo și spune, domnule, n-avem pentru voi. Vă dăm niște vouchere acolo, ca să așa, și ce vreți voi? No. Mergeți la Iohannis. Se duc la Iohannis. Domn profesor, să trăiți, domn profesor. Domn profesor de Hermannstadt. Ia vol. Deci, domn profesor, și domn profesor i-a primit un alt frumos, adevărat cadru didactic pentru un specialist, doamne, pentru poporul român. Dădea mâna cu ei și se uita peste, așa. A zis, doamne, diavol, se face. Eu sunt garantul că se va face. Eu sunt garantul la tot ce s-a făcut în România în ultimul timp. Vă garantez că o să fie. Dacă nu o să fie, ghinion. Ghinion, că nu o să fie. Dar eu vă garantez că o să fie. Și în momentul acesta, greva încă continuă, domnii lideri de sindicat, alții care ne prostesc, cum ne-au prostit de atâta timp, au ieșit de acolo și au zis, domne, sunt semne că se poate rezolva problema. Pentru că s-a încruntat domnul Iohannis la 1-2 și probabil că cineva le-a și plasat la ieșire câte un bilețel așa cu... Unde ai fost înainte, ce ai făcut înainte ca lider de sindicat, bă, tu ai pensie specială, ai mă serios. Și au ieșit băieții, s-au dus în stradă.
Și au zis, domnule, cred că se face, ne mai dă încă 500 de lei pe lună, vedem noi cum facem. Și au început să-i huidie oamenii. Semn că nu sunt chiar toți atât de prostibili cum cred unii. Evident că se vor face presiuni și se va veni cu următoarea chestie. Liderii de sindicat din școli și din teritoriu s-au consultat cu oamenii și au ajuns la concluzia că greva poate înceta. Cum s-au consultat ăștia cu oamenii? Iarăși jignesc transporturile internaționale române. Cum s-au consultat? Deci, se vor face presiuni și se va încheia greva spre marea fericire a celor care n-au făcut grevă și își vor lua salariul întreg, dar care sunt la fel de nemulțumiți de salariul pe care îl au. Deci, băieții ăștia ne prostesc pe față. Sus se împacă și împart cașcavalul cum vor ei, cât vor ei, unde vor ei, iar în teritoriu, pe bucățile de cașcaval mai mic, n-au niciun scrupul în a se păli, lovi, cum vreți dumneavoastră, și a crea un circ, o circotecă, că vezi, Doamne, noi ne batem pentru voi, împotriva elora care vă fac rău, dar sus, acolo, avem grijă să vă facem rău împreună. Noi să fim iubiți, sănătoși, aveți grijă de dumneavoastră, că, după cum vedeți, nimeni n-are grijă. Remarcăm încă o dată că județul Neamț, cu 8,2 la mie, se află pe loc fruntaș în rata, într-un clasament al ratei mortalității infantile. Deci, 8 copii dintr-o mie mor. Nou născuți, mă refer. Ne oprim aici. Vă dorim o zi bună și rodnică fiecăruia dintre dumneavoastră.